Vă salut, dragi urmăritori! Sunt Daniel de la canalul The Pilot și după o mulțime de automobile pe care vi-am tot prezentat eu pe canal, a venit momentul să facem și un episod tehnic. Anume, ce este bine și ce nu este bine să faci motorului tău pentru ca mașina să aibă o viață cât mai lungă. Una dintre componentele cele mai importante care scurtează sau lungește viața unui motor este ungerea. Pentru ungere nu trebuie să facem mare lucru. Practic trebuie să verificăm joja de ulei. Joja de ulei este, după cum știți, un bețișor pe care îl introducem în baia de ulei, îl scoatem de acolo și vedem funcție de cât de tare se murdărește, dacă avem mai mult sau mai puțin ulei în baie. Motoarele moderne au însă o jojă electronică, însă aceasta ne spune doar nivelul uleiului, nu și calitatea acestuia. Hai să ne luăm de ideea de cantitate a uleiului din baie. Dacă uleiul este mai puțin decât trebuie în baie, atunci acesta va balbota mai puțin în baia de ulei, va stropi mai puțin cămășile de cilindri și astfel vom avea o ungere deficitară a acestora care încet încet va distruge motorul. Dacă însă completăm ulei mai mult decât trebuie, acesta va spuma până la urmă și de asemenea nu va realiza o ungere corespunzătoare a cămășilor de cilindri din cauza că el este îmbibat, în ghilimele, cu mult aer și de asemenea ajungem la același grav rezultat, anume distrugerea prematură a motorului. În mod normal, uleiul din motor, treptat, el scade. Scade datorită faptului că orice motor, mai mult sau mai puțin, consumă ulei. În ultimii ani, motoarele moderne, datorită segmenților mai subțiri, concepuți astfel să asigure o frecare mai mică cu cilindru și să fie mai eficiente și să consume mai puțin carburant și să polueze mai puțin, consumă mai mult ulei din cauza acestor segmenți mai subțiri. De asemenea, la acest lucru contribuie și calitatea uleiului, care în ultimii ani este un ulei mai subțire decât în trecut, de cum se foloseau la motoarele din trecut și automat, fiind mai subțire, trece mai ușor de segment spre camera de ardere și se consumă mai ușor. În mod normal, uleiul trebuie să scade. Eu știu, la un drum de am traversat țara se va simți puțin că s-a consumat din ulei și trebuie completat tot de fiecare dată. Însă, sunt situații mai grave când uleiul crește singur. Și veți zice cum să crească uleiul. Simplu, pentru că în ulei pătrunde carburant. Se poate întâmpla să pătrundă carburant din cauza unor deficiențe și probleme tehnice și atunci uleiul se contaminează cu carburant, fie motorină, fie benzină și nivelul crește. Aceasta este o situație nedorită, tehnică, care deteriorează uleiul și totodată deteriorându-l pe acesta și el nu va mai proteja motorul cum trebuie. De asemenea, nu numai carburantul poate pătrunde în ulei. Poate pătrunde și lichidul de răcire. Dacă lichid de răcire pătrunde în ulei, de asemenea, există posibilitatea ca și nivelul de ulei să crească. Dar pe lângă faptul că ar crește, s-ar observa și felul cum se prezintă la vizualizare. Un ulei normal este lucios. Fie mai negru, fie mai puțin negru, dar este lucios. Un ulei care conține în el și lichid de răcire este mai mat și are oarecum culoarea spumei de la cafeaua cu lapte. În acest caz, de asemenea, uleiul acela nu mai asigură ungerea corespunzător și este un pericol foarte mare pentru a utiliza motorul în acest fel. Motorul, în funcționarea sa, trebuie să aibă și o presiune de ulei specifică. La relantia are o presiune mai mică, în funcționare are o presiune mai mare. De aceea nu este indicat să mergem subturat, pentru că mergând subturat avem totuși o presiune de ungere mai mică decât ar fi normal. Deci trebuie să mergem la turațiile specificate, nu să încercăm să mergem subturat pentru a reduce consumul de carburant. Acum să nu exagerăm, se poate face asta, dar nu exagerat. Un alt lucru care ne indică că ceva e în neregulă cu motorul nostru este fie lampa, fie indicatorul presiunii de ulei, care dacă scade sub nivelele corecte,
e cazul să oprim imediat motorul pentru că înseamnă că acesta are o presiune insuficientă și se va deteriora foarte rapid. O altă caracteristică care trebuie să o avem grijă de ea la motoare este răcirea. Pentru acest lucru, de asemenea, nu trebuie făcut mare lucru, trebuie să avem lichid antigel în motor la un nivel corect. Și de asemenea, acesta se controlează pe vasul de expansiune, unde avem un minim și un maxim și ne asigurăm că lichidul de răcire este în motor corespunzător, la nivelul corespunzător. Veți vedea că atunci când motorul îl porniți și îl folosiți un timp, nivelul acesta crește. Crește pentru că se dilată apa, pentru că are o temperatură mai mare. Însă după ce temperatura motorului scade din nou, nivelul de lichid de răcire va coborî. De aceea este indicat atât uleiul cât și lichidul de răcire să le verificați dimineața când porniți motorul, când a stat o seară nefuncțional și a avut timp toate să se așeze în motor. O altă tehnologie modernă care poate distruge motoarele în epoca de astăzi este start-stop-ul. O să ziceți cum au făcut inginerii asta? Păi inginerii fac asta pentru a îndeplini niște norme de poluare, pentru a putea să aibă pe un număr de kilometri un consum cât mai mic, dar pe ei nu interesează în mod particular dacă motorul tău va avea aceeași durabilitate cum le aveau vechile Mercedes-uri din anii 90. Ce se întâmplă? Fiecare motor, în momentul pornirii sale, practic are presiune de ulei 0 și pentru câteva zecimi de secundă, până motorul ajunge la turația corespunzătoare, măcar de relanti, nu vom avea presiune de ulei corespunzătoare și multe din componentele motorului se vor roti cu o ungere deficitară sau chiar deloc. Și atunci fiecare pornire la rece și poate și la cald aduce o uzură suplimentară unui motor. De aceea acest start-stop, de fiecare dată când el pornește și iar pornește și iar pornește, iar pornește, avem o mulțime de porniri la rece. Iar acest lucru duce la o viață mai scurtă a acelui motor. Dacă puteți, opriți acest start-stop. Ba mai mult, acesta vă va proteja de utilizare excesivă și demarorul și chiar și bateria în situația în care este iarnă, pentru că totuși un demaror consumă foarte multă energie electrică din baterie în momentul pornirii și dacă merg 3 metri la un semafor, este o coadă de automobile și am pornit motorul să merg 3 metri, iar se oprește, iar mai stau 2 minute, iar mai merg 3 metri și tot așa, bateria aceea are de suferit, în special iarna. Ba mai mult, acest start-stop în perioada de iarnă aduce și probleme pentru că în cazul unui drum foarte scurt, întrerupt de aceste opriri, motorul nu reușește să ajungă la temperatura de funcționare optimă, nici el și nici uleiul. Ba mai mult, să vă aduc la cunoștință că orice motor care este rece, așa zis un șoc automat îl face să funcționeze un pic mai turat, deci există un consum mai mare de carburant în momentul când motorul nu este la temperatura optimă. Așadar, să nu credeți că faceți economie cu start-stop-ul, ci pur și simplu vă distrugeți motoarele. Sunt create aceste sisteme pentru a face să scadă poluarea, pentru că mașinile nu mai poluează când stau la semafor, dar are repercusiuni grave asupra buzunarului noastre, pentru că viața motorului nu va mai ajunge să fie poate 1.500.000 de kilometri, ci poate doar 200.000 de kilometri, după care trebuie refăcut. Un alt element important al vieții unui motor este temperatura motorului. Motorul când pornește este rece și trebuie să aveți grijă de el să se încălzească înainte să-l folosiți intensiv. Niciodată nu folosiți un motor intensiv înainte să apuce să se încălzească. Îl lăsați să se încălzească și chiar dacă temperatura lichidului de răcire ajunge la 90 de grade,
Nu totdeauna și uleiul a reușit să ajungă la temperatura lui de funcționare, așadar mai lăsați un pic de timp înainte să-i dați talpă. Dacă însă ați mers și ați dat talpă și ați mers și v-ați plimbat și ați făcut un pic de curse pe aici pe acolo sau ați mers mai sportiv, nu ați ajuns în parcare, opriți imediat motorul, pentru că în acest moment iar ați făcut un lucru foarte rău. Majoritatea motoarelor din ziua de astăzi sunt motoare turbo. Și în special în zona turbinei, uleiul care o unge și pe aceasta trece printr-o zonă extrem de fierbinte. Dacă am oprit motorul când încă turbina este încă foarte fierbinte și nu am lăsat să se răcească motorul după ce l-am forțat, bineînțeles că uleiul rămas în zona turbinei se va carboniza și se va deteriora mult mai repede. Pe lângă acest lucru, practic motorul va ajunge imediat după oprire ca temperatura lichidului de răcire să depășească punctul de fierbere și practic ăla este un motor încins. Normal ar fi trebuit să fie lăsat să răcească, dar nu în modul motor oprit, ci în modul funcționând, pentru că în acest caz pompa de apă circulă acel lichid de răcire prin radiatoare și prin zonele fierbințe ale motorului și preia acea căldură. Așadar, căldura trebuie să o avem în vedere dacă vrem să avem o viață lungă pentru motorul nostru. Nu știu dacă v-am spus multe lucruri, dacă vă sunt utile sau nu, însă am încercat să vă aduc în atenție câteva lucruri care vă poate lungi viața motorului. Acestea fiind spuse, vă mulțumesc pentru vizionare. Dacă vă place ceea ce fac, dați un like, eu știu, poate și un subscribe și ne vedem și în alte episoade. Vă mulțumesc pentru vizionare. Bye bye!